Iar dacă nu știați, vărsătorii sunt foarte bine dispuși și am înțeles de la Andreea că au și motive de bucurie. Bună dimineața, Andreea! Bună dimineața, Alex! Într-adevăr, astăzi vărsătorii sunt foarte bine dispuși. Motivul ar fi rezultatele de succes de la birou. Dar să vedem ce se întâmplă și cu celelalte zodii. Berbecii nu vor avea o zi prea bună în plan profesional, dar faptul că se apropie weekendul le creează confortul psihic de care au nevoie. Taurii reușesc să pună la punct și ultimele detalii legate de un proiect important, așa că pe seară se vor relaxa alături de familie. Gemenii au foarte multă energie, sunt foarte activi, astfel că vor finaliza toate activitățile din plan, nu puține la număr. Racii au mare nevoie de liniște, stresul de la serviciu din ultima vreme i-a epuizat, așa că astăzi vor încerca să se desprindă de agitația cotidiană. Leii bătăioși din fire vor avea satisfacția obținerii unui contract mult dorit. Pe seară vor ieși în oraș pentru a sărbători cu prietenii. Fecioarele visează la un moment de relaxare, însă proiectele profesionale le ocupă tot timpul, așadar răbdare. Balanțele încep noi proiecte care le vor da mari bătăi de cap, dar de pe urma cărora vor încasa bani frumoși, așa că totul se echilibrează. Scorpionii nu prea au chef de muncă, ci de leneveală, așa că astăzi mai mult își vor încurca colegii decât să-i ajute. Săgetătorii au o intuiție extraordinară, fac investiții care le vor aduce câștiguri semnificative. Capricornii nu stau bine la capitolul răbdare, așteaptă să încaseze o sumă mare de bani, iar faptul că aceasta tot întârzie le creează o stare de nervozitate accentuată. Vărsătorii sunt foarte bine dispuși datorită rezultatelor de la birou, chiar dacă cei din jur îi privesc cu invidie, ei le răspund cu un zâmbet. Veștii sunt împăcați cu sine pentru că au reușit să înlocuiască certurile din cuplu cu momentele de relaxare și armonie în doi. Alex, cam acestea au fost predicțiile pentru această oră, însă ne vedem puțin mai târziu. Ne vedem puțin mai târziu, da, mulțumim frumos!